așa. Bravo, dă-l, hai lasă jos. E bravo, dă-l, tata, bravo. Telefon. Prinde, tata. Hai, Gabi! Stai așa, dă-mi mie. Adică. Bra. Așa. Ia, dă-i frumos. Poate spară geamul. Ei, ușor, aruncă. Hai, lasă-o să prindă. Băi, asta e și chestia, că nu trebuie să prindă. Să așa. Prinde, dragă. Prinde. Dacă nu i-o dai. Cadrul ăsta șterge. Să așa. Băi, dar dă-i mai încet. Păi trebuie să sară după ea. Să așa. Ce, să rea după ea? Da, să rea după ea când tu erai în casă. Nu mai are chef. Sau poate aruncă. Păi aruncă și tu încolo, fă-o să aibă chef întâi. Dacă tu o prinzi numai tu. Da. Să așa. Să așa. Să așa. Încoace. Hai. Să așa. Hai. Hai. După aia. Hai, după aici. Bravo. Ilianco. Adu! Hai, adu mingea, Sasha, adu mingea. Unde-i mingea tu? Unde-i mingea? Nu merge ca la Max. Ha? Unde-i mingea, Sasha? E lene, mă. Off. Off. Aruncă mingea acolo. Bine. Eu am închis.